rozmarin, lavandă, Euonymus japonicus, liliac de vară, chiar și conifere. Acum este momentul potrivit pentru a începe să faceți butași. Salutare, dragii mei, și mă bucur foarte tare să vă revăd. Cred că aseară a fost ultima noapte cu temperaturi negative pe care am avut-o și noi în județul Timiș și de acum încolo văd că temperaturile se duc numai în sus. Vine primăvara și bineînțeles că dacă vine primăvara ne apucăm să facem butași din absolut tot ceea ce avem noi pe aici. Și acest clip nu se adresează numai celor care au solar, ci mai ales celor care nu au solar. Din cauza că eu la început, când m-am apucat de nebunia asta, de pasiunea asta cu florile, o nebunie frumoasă, nu am avut solar. Și bineînțeles, după ani de zile de experiență și de încercări, mi-am dat seama că perioada cea mai bună pentru a pune butași din absolut toate plantele pe care le făceam eu, de la rozmarin, la cimbru, lavandă evident, sau chiar brăduți și tot felul de conifere pe care le-am mai avut eu, cele mai bune rezultate le-am avut în momentul în care le plantam primăvara. Și bineînțeles, neavând un solar, le puneam afară și așteptam. Și de aceea fac acest clip în ideea în care vreți și voi să vă bucurați de aceste plante, vreți să vă apucați să faceți butași și nu știți care este perioada optimă. Eu întotdeauna am spus că dacă aveți un solar, puteți să vă apucați să faceți butași și în toamnă, doar că nici atunci rădăcinile acelor plântuțe, acelor butași, nu se vor dezvolta decât foarte greu. Adică abia acum în primăvară, eu de exemplu am văzut la rozmarin și la lavandele pe care le am eu, că au început să facă rădăcini. Dar în același timp, acum este un moment în care eu plantez foarte multe, fac foarte mulți butași din absolut tot ce am prin grădină, ce am pe la fermă. De ce? Din cauza că știu că cea mai mare rată de succes o am acum când se încălzește. Și nu este deloc greu. De aceea vă îndemn să încercați. Grădinăritul e o distracție. Majoritatea plantelor pe care vreți să le butășiți necesită puține lucruri, și anume, odată să fie cald afară, să se încălzească, și odată ce se încălzește și substratul nostru, acesta provoacă butașilor noștri acea inducție de a face rădăcini în locul acolo unde am tăiat noi. Asta este un lucru, adică trebuie să fie un pic de cald. Doi la mână, bineînțeles, trebuie să avem un butaș sănătos, din orice. Să nu avem un butaș galben, să nu avem un butaș bolnav. Aceasta este a doua condiție. A treia condiție este ca butașul nostru să aibă cel puțin două noduri. Adică un nod care vine în pământ și un nod deasupra din care să plece crenguțele. După cum am făcut un clip, la hortensie se pare că nu este necesar acest lucru, dar voi veni și cu rezultatele la înmulțirea prin butași a hortensiei, să vedem exact dacă avem rezultate. Dar după cum vă spuneam, cel puțin două noduri, unul care se intre în pământ și unul deasupra. Ce este foarte fain este că în această perioadă toți butașii noștri pe care îi plantăm nu trebuie acoperiți. Seara este răcoare, sunt 2, 3, 5, 6 grade, iar la amiază sunt 15-16 grade. Butașii noștri, majoritatea, că sunt de Euonymus, că sunt de lavandă, că sunt de rozmarin, sunt lemnificați sau semi-lemnificați. Asta înseamnă că ei nu au nevoie de atât de multă umezeală. Bineînțeles, vor face rădăcinile un pic mai greu, dar vor face rădăcini. Și de aceea eu prefer să fac butași în această perioadă decât în vară. Întotdeauna și vara când fac butași îmi reușesc, dar atunci trebuie să am grijă, trebuie să le acopăr, să nu stea la soare, din cauza că acum butașii noștri pot fi puși la soare. Nu e niciun fel de problemă. Ei se vor prinde foarte ușor. Iar al treilea lucru, sau al patrulea, nu mai știu, așa, foarte important în ce substrat îi plantați. Dacă aveți așa, o alveolă cum am eu aici, recomandarea mea este să fie un pământ cât mai steril, și anume, cum folosesc eu, turbă cu perlit, două turbă sau una turbă cu una perlit, 1 la 1 sau 1 la 2, cum vreți voi, nu are nicio importanță, pământul este necesar să fie steril și pur și simplu, exact cum vedeți la mine aici, acum ar trebui tăiat, îl luați și îl plantați, îl ludați și îl lăsați în pace. Dacă nu aveți așa, alveole, luați butașul nostru, pur și simplu așa cum îl vedeți, și îl băgați în pământ și îl lăsați acolo, îl ludați și îl lăsați în pace.
vă spun, rezultatele nu vor înceta să apară. Vor apărea și mai mare bucuria când o să vedeți așa, o crenguță de rozmarin sau o crenguță de lavandă sau o crenguță dintr-un brăduț, dintr-un conifer. O băgați în pământ și în 2 luni de zile o să vedeți că începe să crească. O mai mare bucurie ca aia, pentru noi ca și grădinari, pentru noi cei care iubim plantele, nu prea se găsește. Asta este momentul cheie, în momentul în care apar rădăcinile. Nici măcar atunci când sunt înflorite aceste plante, cum este lavanda, farmecul nu este atât de mare precum cel în momentul în care văd că am rădăcini la acești butășei. Ok, eu vroiam pur și simplu să vă inspir din cauza că eu mă simt foarte bine, a venit primăvara și asta îmi dă speranță la cât mai multă lucru, energie, trebuie să mă apuc să fac butaș. Și vreau cei care vă apucați sau cei care doriți să vă faceți butășei și să începeți această aventură, să vă îndemn că acum este timpul. Așa că nu mai ezitați și apucați-vă să faceți butășei, veți avea succes și o să vă bucurați foarte mult de acest proces, de a iubi plantele pe care le mulțiți voi. Ok? Bun, vă mulțumesc frumos că v-ați uitat și la acest clip. Dacă v-a plăcut, dați un like. Până data viitoare, să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine. Spor la butășit!